Salutare, astăzi ne jucăm Fortnite, The Pit. Nu știu dacă știți, dar vedeți acum dacă nu știți. Acesta e. Să vedeți că e foarte mișto. Eu nu investesc bani în Fortnite. Pentru că, de ce? Eu aș zice să joc după mouse, că joc mai bine. Deci dacă vă place, nu uitați să dați like și subscribe. Și share. Cred. Gata. Ia. Wow. Jocul ăsta îmi place. Da, și mi-a plăcut mereu, e foarte mișto. Wow. Am ăla, cred că e ăla care e pe locul 1. Ia. Să nu se mai reseteze. Știm și... Da. Ia să vedem ce arme ne luăm. Ne luăm... ăsta. Cred și eu. Că sunt și niște arme mai bune, dar își dau în loc mai târziu. Mai e până își dau la loc. În loc. Nu? Dar știm niște arme, ia. Îmi trebuie un sniper. Ăsta. Sniper rifle. Și aia nu era cu intenție. Asta e bună. Ca nu mă mai jucat jocul ăsta. Asta nu pot să iau. Nu știu de ce. Așa. Poate asta de viață m-ar ajuta. Așa. Și dăm jos. Sniper mă duc. Nu știu chiar așa de bun. Wow. Ia. Vreau să le dau headshot la toți. Hai, ia. Wow. Așa de. Fac. Fugi. Dă-i cu. De ce nu fac alerg? Ce era să fac? Spune-ți ce era să fac. Au dat toți pe mine. Ia! Nu cred! Ce mișto ar fi dacă i-aș fi căzut la asta. Dar rămas asta e foarte. Yes! Oh my god, ce bine îmi pare! Fac! Unde e? Fac! Dacă fac kill-ul nebunesc. Slabe șanse erau. Oh, ia să vedem. Fac. Nu face să mă urc acolo. Sniper. Dau la ăsta. Ia. În cap vreau. Nu cred. Bă, nu! E foarte greu. Nu i-am dat deloc de meci. Îmi place jocul ăsta. Foarte mult. Așa mă duc. Cu sniper. Dacă... Ia. What? Challenge imposibil. Fac. Ia de aici, ha? Mai dai? Ha? Ia vină. Hai. Vino aici. Mamă, ce am făcut. Ia, hai, vino aici. Chiar te rog, vino aici. Ți-am spus să vii, dacă n-ai venit. Treaba ta. Nu.
cred, nu vreau să fac asta. Ia, mamă ce i-am dat-o. Nu știu unde l-am aruncat. Ce joc! Ia. Unde erau alea? Mai sunt 10 minute până să deschid alea. Sunt bune. Și cred că o să mai fac un episod tot în ziua asta, tot cu jocul ăsta. Ce tare! Nu! Vine fix aici, fix aici. Nu! Ia pentru aici, ia pentru aici. Fortnite. Nebunie totală. Ca în orice meci de Fortnite. Trebuie să fie nebunie. Așa e Fortnite-ul. N-ai cum să-l schimbi. Arată bine. What? Frumos, frumos. Cu ăsta vin. Ia. Nu! Bă, ăștia vin direct. Așa-ți trebuie. Ce stai acolo? Aha. Yes! Am făcut și eu kill cu sniperul. N-am mai făcut niciodată. Deci așa. Deci nu cred. Trebuie să schimb arma asta când îmi place. Arată bine. Sincer. Dar când găsești o armă care arată bine în Fortnite, nu e bună. Pe asta. Mie nu-mi place să stau cu glider, dar m-am pus pe linia aia. Și acum m-am pus să dau. Mamă! Era să dau. Și trag după mine. Nu cred! Bravo! Bravo! Ce pot spune? Gata, am găsit sniperul. Wow. Suntem aici la schimbă. Oh, hell. Ce să fac? Nu. Așa-i trebuie. Așa-i trebuie. Doi. Sparge casa cu el. Doi. Ce pot să fac altceva decât să bat din palme? Și ăla, cred că era pe locul 1. Cap! Oh my god! Headshot! Ha! Direct headshot. Bravo mie. N-am mai dat niciodată un headshot cu sniperul. Ce fericit sunt. Fuck! Ia, te văd pe unul pe sus. Nu. Ăștia stau aici. Ce tare! Bravo! Ce pot spune? I-am dat un de ăla și acum vreau să-i dau cu ăla. Cu sniperul și n-am putut. Gata, pe Tobic. Nu știu cine e, dar s-a pus pata. Tobic, la mine. Nu, de unde tragi? Bat! Nu cred! Cu ce a dat? Nu cred. Ce periculos sunt ăștia. Vreau un vârf. Îmi place în vârf. Și de aici nu poate. Yes! No way că l-am nimerit. Nu! Bravo ție!
Mamă. Cine e ăla? Mi s-a pus pata. Gata, cine e ăla? Cine e ăla? Ia uite. Văd niște oameni pe aici. Au ceva de suport, da? Da. Dă-i tare! Dă-i tare! E așa să spargă perete. Ce m-am speriat, am primit jumpscare, nu-mi vine să cred. Ca pe FNAF. Ia. O, da. 4 minute. Așa. Ia să vedem. Și o să mai fac un video și nu o să ies din ăsta. Nu o să ies din jocul ăsta. O să termin pe YouTube. După aia mai fac unul. Headshot! Nu cred! Nu cred, n-ai cum. Cine era? Cine era? Am înțeles. Am înțeles. Am înțeles ce greu e efort. Am înțeles. De ce să nu bagi bani în Fortnite? Că tot nubești. Nu știu dacă fac eu ceva. Nu fac! Nu cred! Ha! Vin cu ăsta. Ce stai cu ce? Ia, fix asta cap. Helicopter! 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 Tot spun. Sper că am căzut. Sper că am căzut tot. Care? Să-i frame cum. Și dacă ies din joc, armele astea nu o să le mai am. O să așteptăm să se facă, nu mai jucăm și când se facă armele, le lăsăm așa, încheiem episodul și pe aia facem altul. Când o să le avem deja date în loc. Să vedeți. Fierăstrău e foarte bun. Katana, ce să mai spun? Ce mai e bun? Asta nu prea. Cu asta îți iei zborul. Te faci vultul și nimeni nu poate să tragă în tine. Ăsta poți să zbori cu el și să dai în pereți. Și îi distrugi. Arme foarte bune acolo, nene. Ia. Mamă! Sunt pregătit! Sunt pregătit! Pregătit! Cu asta! Cu asta! Cu asta! Cu asta! Cu asta! O să cadă asta, vreau. Bravo lui! Și asta era pe locul 1. Câte kill-uri am? 45! Stăm bine, rău. Nu rău, dar... Ești prea bine. Nu! Fugi! Dă-i! N-ai cum. N-ai cum. Deci n-ai cum! 2 minute nu mai jucăm și în celălalt episod alocăm astea. Da, bă, ia să vezi. Intru și eu cu toți. Fac, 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 fac. Dă-i, dă-i tare, dă-i tare. Yes! Kill! Da, fac, fac. Nu cred! Nu cred! Ciope! Am făcut și eu mai multe kill-uri deodată. Ce tare! Fac, fac. Ce? Bă, am devenit prea bun. Prea bun. Prea bun. Am devenit prea bun. Ceva pe aici. Ceva. Ok. Era nubalo. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă?